Salut, sunt Runa del Sol. Pot să mă numesc mentor, ghid spiritual sau holistic transformational mentor. Hai să zicem mai bine, dar suna mai potrivit cu tot ceea ce pot să aduc oamenilor, tot ceea ce pot să-ți aduc. Presupun că ai auzit de foarte multe ori de importanța gândirii pozitive. Tematica de astăzi este exact asta. Unii dintre voi ați început să ascultați podcasturi sau să urmăriți videoclipuri cu oameni, unii mai cunoscuți, alții mai puțin cunoscuți, care vorbesc despre importanța gândirii pozitive. Hai să mergem mai profund în chestia asta. Tematici gen mindfulness, nu? Cred că ai auzit de chestia asta. Sau poate chiar de foarte mulți ani, unii dintre voi practicați gândirea pozitivă. Sunt curioasă de experiențele voastre. Vă rog frumos să-mi scrieți în comentarii ce părere aveți voi despre această tematică. Asta odată. Voi merge cu propria mea experiență și cu ceea ce am învățat eu despre asta puțin mai profund. Unii dintre voi ați observat că nu dă roade. Nu? Acum, trebuie să ne și raportăm la ce fel de așteptări avem, nu? Salut, sunt Runa del Sol, ghidul tău transformațional, mentorul tău, consilier de dezvoltare personală și terapeut. Te invit să mă asculți. Presupun că ai auzit de foarte multe ori vorbindu-se despre mindfulness, despre gândirea pozitivă și cât de importantă este ea în procesul nostru de transformare. Unii dintre voi ați practicat gândirea pozitivă. V-ați memorat frazele, cât de frumoși sunteți, cât de buni sunteți, cât de bine vă merge, ce viață minunată aveți. Și rezultatul nu a venit sau a venit foarte, foarte puțin în anumite arii ale vieții voastre. Corect? De ce la unii oameni nu dă roade? În fiecare dimineață te trezești, te întinzi și te gândești cât minunată este viața cu tine, cât de bine ești, ce minunat îți merge totul, ce viață împlinitoare și frumoasă ai. Dar oare chiar este așa? Cât de multă încredere ai în tine? Cât de mult te iubești pe tine și cât de mult te iubesc și alte persoane, corect? Chiar așa se întâmplă? După zile, săptămâni sau luni, observ că parcă se schimbă ceva. Dar nu foarte mult. Oare de ce? Încet, încet începi să-ți pierzi încrederea. Încet, încet începi să nu mai crezi în tine. Pentru că rezultatele nu apar. Și atunci te întrebi, dar ce fac greșit? Cu ce am greșit ca această metodă atât de lăudată să nu aibă rezultate în viața mea? Te îndoiești de tine și începi să crezi că asta nu este ok. Deși, îți spun, este o cheie foarte, foarte importantă pentru propria ta evoluție, prin care îți poți atinge obiectivele. Dar cu toate astea, tu te întâlnești cu aceleași probleme, nu? Și uneori se repetă și nu înțelegi de ce. Acest nivel este important, doar că este superficial. Mintea noastră, odată reeducată, are capacitatea de a-ți transforma realitatea din jurul tău exact așa cum îți dorești. Dar este foarte important să nu te mulțumești cu reprogramarea gândurilor la nivel superficial. Mintea noastră are, poate știi, poate nu știi, un nivel de care suntem conștienți, gândurile de zi cu zi pe care le auzim, și un nivel mai inconștient de care, evident, nu suntem conștienți, că de asta se numește inconștient. Această parte a inconștientului este formată din părți care vin din alte vieți, din programe implantate de către străbunii noștri pe linie transgenerațională și de către programe sau trăiri pe care le-au avut părinții noștri
atunci când au relaționat împreună sau cum au proiectat nașterea noastră sau programe cu care am fost crescuți, pentru că și ei la rândul lor au fost crescuți cu anumite programe sau cu anumite traume. Și atunci toate aceste lucruri au devenit obișnuite pentru tine ca și copil, ai crescut cu ele și nu mai ești atât de conștient de ele. Poate ulterior te-ai întâlnit și cu ceva situații care nu ți-au plăcut, dar pentru că ai această iubire nespusă față de părinții tăi, această programare de a accepta programarea iubirii necondiționate față de părinții tăi, atunci tu ai acceptat aceste lucruri ca fiind normale și le-ai stocat undeva acolo în subconștient. Traumele lor, de multe ori nerezolvate de ei, ajung la noi. Poate situații pe care un străbun de-al nostru, situații care nu au fost rezolvate de către anumiți străbuni de-ai noștri, ajung să fie manifestate în realitățile noastre. Blocaje create de noi sau de alții, de mediul în care am crescut sau de relaționările cu alți oameni. Și rezultatul acestora, ca și reacție emoțională, de-a lungul copilăriei noastre sau de-a lungul adolescenței noastre. Este foarte importantă prima etapă a vieții noastre. Acolo avem foarte, foarte multe lucruri stocate. Sună complicat, nu? Well, pentru a reuși, eu îți recomand ca pentru o vreme, cum făceau asceții sau mari inițiați, să te retragi în cochilia ta, în camera ta, în peștera ta, la un curs, la un retreat sau în propria ta singurătate. Nu contează unde ești. Contează să faci treaba care trebuie să o faci. Și contează să o faci într-un mod profund. Pentru că degeaba suntem superficiali. Nu o să ajungem nicăieri. Ne învârtim în cerc. Este necesar să te desprinzi de programele oamenilor din jurul tău, de influențele lor, de dorințele lor, pentru că nu e așa? Fiecare are propria lui agendă. Nimeni nu este subiectiv. Toți cei care sunt în relație de rudenie cu noi, prietenii noștri, în general au o agendă secretă. Că este cu intenții benefice sau mai puțin, asta rămâne ca tu să descoperi. E foarte greu ca tu să evoluezi într-un mediu în care nu înțelegi cu adevărat intențiile celor din jurul tău. Tu întotdeauna spui, e rudă cu mine, sigur, îmi vrea binele. Nu se întâmplă tot timpul așa. În familii, întotdeauna sunt puși oameni cu care avem, în general, karme de rezolvat. Aceste karme nu vin de acum. Aceste karme reflectă, cum am mai spus și mai devreme, poate anumite trăiri pe care străbunii noștri le-au avut sau anumite teste pe care nu le-au trecut și atunci uneori pică pe tine și nu știi ce ți se întâmplă. Și se întâmplă prin acești actori, să-i numesc așa, din familia ta, în mare parte în familie se întâmplă foarte multe lucruri. Dacă vă gândiți foarte bine, cele mai mari traume și tragedii se întâmplă în familie. Și asta se întâmplă pentru că există grade diferite de evoluție și pentru că există o agendă secretă de care uneori nici ei nu sunt conștienți. Karme nerezolvate, lucruri neînțelese, traume care se reflectă prin comportamentul lor și așa mai departe. Indiferent, repet, dacă sunt părinți sau prieteni, găsește scolțul tău și retrage-te în sinele tău, în tine, și devină observatorul realității tale. Puneți intențiile corecte de a vedea adevărul, dar nu adevărul din jurul tău, ci adevărul din tine. Pentru că adevărul din tine reflectă adevărul din jurul tău. În interiorul tău este generatorul principal
al realității din jurul tău. Fii sincer cu tine. Ești cu adevărat mulțumit. Mulțumit de viața pe care o ai, de mediul în care trăiești. Este un mediu care îți aduce liniște. Este un mediu care te ajută să evoluezi. Este un mediu care te-a ajutat să devii un om excelent, un om mai bun. Te-a ajutat să avansezi pe toate planurile. Fii sincer cu tine. Fii foarte sincer cu tine. Răspundeți într-o meditație, în colțul tău sacru, la aceste întrebări. Ești cu adevărat mulțumit de ceea ce emiți în realitatea din jurul tău? Meditezi pentru a observa cu adevărat ceea ce îți transmite mintea ta? Sau doar te minți? Deci când meditezi, te așezi în colțul tău sacru, te retragi în peștera ta, te izolezi puțin tel de oamenii din jurul tău. Practică această meditație pe care ți-o voi dărui acum și înțelege ceva din asta. Sunt sigură că vei înțelege multe lucruri din acest pasaj pe care ți-l voi spune. Fii întotdeauna centrat în corpul tău. Ascultă-ți corpul. Corpul este primul pe care ar trebui să-l asculți. Cum arată corpul tău? Corpul tău este armonios? Corpul tău îți arată că ești bine? Te simți bine în corpul tău? Ești relaxat? Este un pic mai complex de atât. Este un stil de intrare în semihipnoză și fiind puțin mai complex, nu am să intru în toate detaliile, dar ți-am dat deja un punct important de pornire în această meditație. Fii atent la corpul tău, da? Ok. Când respiri, da? Atunci când meditezi, este cel mai important lucru este să fii prezent. Adică auzi ceea ce se întâmplă în jurul tău, ești acolo, nu pleci în mintea ta, nu fugi în alte direcții, ci pur și simplu ești în prezent. În general, mintea are tendința să fugă în toate direcțiile, să îți dea tot felul de amintiri, să te păcălească cu tot felul de lucruri pe care ți le generează, doar ca să-ți distragă atenția. Pentru că minții nu îi place schimbarea. Mintea are nevoie de o educație. Atunci, acest stil de meditație te va ajuta să îți educi propria minte. Dacă ai nevoie de mai multe detalii, poți să colaborezi cu mine. Sunt deschisă colaborărilor. Era o vorbă cândva. Mintea, mintea. Unde eram? La corp, da? Ești centrat în meditația ta. Ești atent la respirație. Ești atent la cum inspiri și expiri. Și îl asculți. Ce îți spune corpul tău? Îți spune că îi e sete, că îi e foame, că e obosit, că e încordat. Îl doare? Îl doare ceva? Cu siguranță acele dureri, acele tensiuni pornesc din mintea ta. Și din aceste
programe subconștiente pe care le-ai stocat de-a lungul timpului. Din aceste dureri pe care, să fim sinceri, le-ai băgat sub preșul gândirii pozitive. Intenția ta trebuie să fie foarte clară. Intenția ta trebuie să fie cea de a vedea adevărul, indiferent dacă îți place acest adevăr sau nu îți place. Acceptă așa cum este. În primul rând, adevărul corpului, tensiunile corpului. Încearcă să relaxezi mușchii corpului. Continuă să fii atent la respirație. Și intră mai profund în starea aceasta de relaxare, în care vei înțelege ceea ce nu doar corpul îți transmite. Ceea ce îți va transmite corpul este conectat și cu emoții profunde pe care tu le ai în subconștient și de care nu dorești să fii conștient, pentru că de ce nu? E mai frumos să ne mințim pe noi, nu? Viața e mai frumoasă când ne mințim și trăim așa în iluzii și suntem pierduți. După ce ai fost atent la acest pasaj, amintește-ți să-ți privești nu mintea conștientă și amintirile care îți vin așa random, ci pune intenția ca spiritul tău să îți arate, asta dacă ai unul, să îți arate adevărul. Adevărul despre cele mai profunde dureri pe care tu le conții, despre traumele tale. Ce traume ai tu acolo? Și așteaptă. Continuă să fii atent la respirație. Și așteaptă. Așteaptă să primești răspunsul. Fii total prezent și total împământat în realitatea din jurul tău. Fii în corpul tău, fii în respirația ta, fii în prezentul tău. Încă doare. Ușor, ușor vei începe să capeți să ți se arate acele emoții care conțin neiertare, durere profundă, amintiri neplăcute, lucruri pe care nu vrem să le confruntăm, dar care sunt necesare. Pentru că altfel, repet, băgăm sub preș și degeaba spui tu cât de minunată e viața ta, că nu vei ajunge nicăieri. Ce amintire ți se arată în momentul în care ceri adevărul despre ceea ce te ține pe tine blocat. Ce traume ai? Ce vrei să bagi sub preș? Întreabă-te. Cu siguranță ți se va arăta. Conectată cumva acea amintire la o durere care ți apare brusc? Este cumva pe acolo o depresie pe care încerci să o negi, să o bagi sub preș, încerci să o ascunzi. A nu cumva să știe nimeni de ea. Ca nu cumva cineva să creadă că realitatea ta de fapt nimic nu este așa cum vrei tu să faci să pară. Ești acolo, în prezentul tău, în realitatea ta, în camera ta, în peștera ta, în grădina ta, în retreat-ul tău. Oriunde te-ai afla, ești tu cu tine. Tu cu tine desprins de zgomotul dorințelor, nevoilor, programelor și agendelor ascunse ale celorlalți oameni din jurul tău. Ești tu cu tine. Și tu cu tine. Tu ești, cum să zic, propriul tău părinte. Tu ești propriul tău copil. Tu ești cel care te poți iubi cu adevărat. Nu alege calea ușoară. Nu băga sub preș. Nu planta peste buruieni lucruri care or să fie menite eșecului. Pentru că știi
Eșecul vine atunci când nu știm să plantăm. Iar pentru a planta, e nevoie ca pământul să fie curățat de buruieni. Atunci eu te sfătuiesc să mă privești ca pe un grădinar și să înțelegi că trebuie să dai buruienile la o parte, indiferent că îți place sau nu. Nu vei putea schimba nimic dacă te complaci în minciuna de sine. Abia când vei reuși să vezi propriul tău adevăr, atunci vei reuși să accesezi prima cheiță pentru a deschide prima ușiță. Dintr-o serie de multe uși, ok, care te vor duce la eliberarea ta. De atunci când vei fi sincer cu tine, vei avea capacitatea să fii sincer cu alți oameni. Pentru că nu, ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. Și vei avea capacitatea să vezi adevărul din ei. Dar realitatea din jurul tău se va schimba în ritmul în care te vei vindeca. Și acceptă schimbarea aia. Știi cum e? Divinitatea ne trimite persoane în calea noastră să ne ajute. Dar noi refuzăm pentru că ne e frică de schimbare. Suntem lași. Asta este adevărul. Noi refuzăm acea schimbare. Ne trimite ocazii să schimbăm alegeri pe care le-am tot repetat și făcut și au avut același rezultat. Și ce s-a întâmplat? Le-am refuzat pentru că nu am înțeles cât de importantă era acea conexiune cu acea persoană sau cât de important era acel moment în care trebuia să fim sinceri. De la un simplu gând se poate schimba realitatea din jurul tău. Eu pentru tine, astăzi, este o cale de vindecare. Alegerile făcute din iubire sau din frică. Iubirea față de noi nu este egoism față de alții. Poate părea, dar nu este. Avem tot dreptul să ne iubim. Avem tot dreptul să avem grijă de noi. Nu îți asumi că porți măști. Nu îți asumi că faci alegeri greșite din frica de schimbare, dar nu fi rănit, din frica de a iubi, din frica de succes, din frica de 11.000 de frici. În timp cât începi să înțelegi cum să alegi lucrurile corecte în viața ta, se va schimba tot. Frica de a nu fi singur, frica de a nu fi singur, ce te face să rămâi în medii care nu-ți sunt benefice, cum ar fi chiar propria ta familie. În momentul în care tu îți vei face curățenie în subconștient, nu zic că vei reuși din prima, va dura ceva, poți lucra la asta ani de zile, poate nu, depinde ce capacitate ai. Cu cât un spirit este mai evoluat, cu atâta el are mai mult liber arbitru, să zic așa, și poate să decidă, pentru că are capacitatea de a discerne corect lucrurile și are o comunicare corectă cu divinitatea sau, cum îi spun eu, sursa primordială a creației, îi se transmit informații corect, știe pe ce drum să o ia și nu neapărat din textele oamenilor care vor să se dea mari cunoscători, ci din cei care cu adevărat au trăit aceste lucruri și cu adevărat au reușit să le schimbe în ei. În momentul acesta primește acea cheie a evoluției tale și poți schimba matrixul. Meditația, împământarea, conexiunea cu sursa primordială a creației, conștientizarea alegerilor pe care le faci, din ce sursă vin, din frică sau din iubire, înțelegerea propriilor blocaje date de cele 7 păcate capitale. Este una dintre muncile pe care le poți face în acumul tău,
în acum, în prezentul tău, ceea ce este foarte important. Prezentul este extraordinar de important. Nu uita de el. Conștientizarea lanțului de emoții repetitive și alegeri pe măsură. Alimentația. Confruntarea cu toate aceste lucruri care vin din aceste lănțișoare și lanțuri transgeneraționale care se duc la tine în subconștient și sunt acolo ca niște șerpi bogați, ok? Și programe limitative și traume și toate aceste lucruri sunt o muncă de sisif. Sunt o muncă colosală. Sunt o muncă de adevăr. În momentul în care tu cauți acest adevăr în tine, realitatea ta va începe să-ți arate că tu progresezi, că tu faci pe ceva, ai început să faci ceva. Va începe să, Matrix-ul va începe să-ți arate că se modifică lucruri. Poate oameni vor dispărea din realitatea ta. Poate vei realiza lucruri foarte grele despre oameni pe care îi iubești profund. Sau crezi tu că îi iubești profund. Dar va trebui să ai katana spirituală la tine. Pentru că doar prin această katana spirituală vei putea să oprești lucrurile și să te iubești cu adevărat. Spune nu la tot ceea ce nu îți face bine cu adevărat. Nu la ceea ce îți face bine. Da, gândește-te la consecințe. Gândește-te la consecințele unor lucruri și ce ți-au adus ție. În realitatea ta, grija față de tine, compasiunea față de tine, iertarea de sine, iertarea altor persoane. Și aici voi reface un video, pentru că am mai făcut acum câțiva ani un video. Evident, am fost blocată, am intrat într-un test foarte mare în care mă plimbam cu pământ de mort într-un ghiozdan, ok? Nu am să uit acest lucru, dar l-am iertat. L-am iertat pentru că am înțeles prostia unor oameni, ok? Am înțeles cât de frică le este de mine și cât de multă frică și durere au ei în sufletul lor pe care nu și-au rezolvat-o, ca să poată ajunge să facă asemenea mizerii, ok? Și atunci m-am oprit pentru că început să se modifice lucruri în Matrix-ul meu și mi-am dat seama de unde vin. Am știut foarte clar. Nu cred că este ceva ce mă va opri acum. Puteți să-mi trimiteți ce vreți voi. Trimiteți-mi. Hai. Trimiteți-mi. Ia uite ce urâtă sunt. Ia uite ce prost am evoluat. Ia uite ce nașpa. Păi te crezi și eu că trebuia să-ți fie frică de mine. Dar n-ai de ce. N-ai de ce să simți frică față de mine. Pentru că nu sunt aici să-ți fac ție rău. Din contră, am ales să plec ca să nu-ți fac rău. Ok? Deci nu, frica ar trebui să fie de tine și de monștri pe care i-ai scos din tine. Și de ce mizerie ai ales să faci. Și ar trebui să ajungi să te ierți. Să te ierți pe tine și să ierți situația aceea care de fapt sunt sigură că vine din alte situații. Știi tu. Cum se zice că cei mai mari dușmani ai tăi sunt cei mai mari fani. Așa că bine ați venit la Runa del Sol. Și vă îmbrățișez și vă iubesc, dar nu vreau să vă mai văd. Știi de ce? Pentru că sunteți o pierdere de timp. Nu am nevoie să mă văd cu pacienți. Am depășit nivelul acesta, nu mă interesează. Nu am ales să-mi văd nici pe acești prieteni falși care au ales să facă pe la spate lucruri cărora nu le-ar fi făcut față dacă erau în locul meu. Și unii să plătească bani grei ca să ajungă să mă pună jos. Dar ce am făcut eu? Ta-dam! Magie! Închid această paranteză în care am ales să vă dau un exemplu legat de iertare și de ce n-am mai continuat eu acel video de acum nu știu câți ani, de ce n-am mai făcut seria de atunci.
pentru că am avut multe lucruri și o să vă povestesc altă dată, multe lucruri pe care, teste grele, pe care trebuie să le trec în timpul pandemiei, datorită unor oameni foarte deștepți. Dar știți ce? Nu vă fie frică. Atâta timp cât sursa primordială a creației este cu voi, toate acele lucruri vă vor face mult mai puternici. Atâta timp cât, repet, aveți răbdare, compasiune, perseverență și vă știți obiectivele. Vă setați clar obiectivele și nu vă abateți de la ele pentru că unul vrea ceva care nu se potrivește cu ce vrei tu. Sau v-am promis că voi, în fiecare video, voi intra un pic în a vă mai da câte un hint despre trăirile mele și despre cum am ajuns să fiu cine sunt acum. Și mulțumesc divinității pentru tot ceea ce sunt acum. Rolul meu în viața ta este să te ghidez. Rolul meu în viața ta este să te ajut să ajungi la tine. La cine? La sine. La cine? La sine. Iar prin înțelepciunea mea, darurile pe care le am, te pot ajuta în drumul tău să ai o hartă mult mai clară asupra acestor lucruri care s-au cam amestecat în lumea spirituală, au fost băgate și acolo programe și interpretate greșit și așa mai departe, care au blocat și au divizat oameni, și cum un suflet bun care m-a ajutat de-a lungul timpului, m-a și detestat, dar m-a și ajutat. Într-o zi s-a supărat pe mine și a spus că tu trebuia să fii aici. Eram la un foc, la un festival. Și în fața tuturor oamenilor care mă știau, m-a certat pentru că eu nu aveam cum, fiind proaspăt mămică, să îmi asum rolul de lider, de a ghida ceilalți oameni. Dar nu eram pregătită și nici nu aveam timp. Schimbă tu scutece și fii tu lider. N-ai cum. Ulterior, și el a avut copii și presupun că în ziua de astăzi înțelege că îi mulțumesc pentru compliment și îi mulțumesc că mi-a dat acea virgulă în povestea mea în care să mă enerveze și să-mi reproșeze că încă n-am ajuns acolo unde trebuia să fiu. Dar am ajuns acum. Sunt acum aici. Și sunt gata. Știu că poate veți avea impresia că voi complica lucrurile, dar nu vreau să complic. Din contră, le voi complica, aparent, ca voi să aveți această hartă cu toate instrucțiunile corecte și trăite pe propria mea piele, din care am obținut rezultate vizibile în realitatea mea, care mi s-a schimbat de foarte multe ori când m-am jucat cu ea. N-am stat să... Am fost un spirit foarte încăpățânat și mi-a plăcut să schimb, nu mi-a fost frică de schimbare și să-mi asum aceste învățături, să le trec prin filtrul persoanei mele, că altfel cum aș putea să stau eu aici să vă explic lucruri pe care nu le înțeleg. Viața asta nu este despre a fi în bule imaginare de spiritualitate. Ok, și a crea separări. Viața asta nu este despre a fugi de energia negativă, ci a fugi de vampiri. Asta da. Dar uneori noi interpretăm greșit lucrurile. Viața asta nu este despre a crede că doar reprogramarea pozitivă a conștientului te va face să mergi cu Ferrari-ul spiritual. Ne, vei ajunge pe rotița aceea de hamster, unde poți să spui niște muzică spirituală, poate niște trance sau
Psygoa sau știu eu ce muzică care să-ți schimbe ție frecvențele. Da, ajută, dar nu te va ajuta cu adevărat astfel încât tu să capeți puterea de care ai nevoie. Pentru că doar dând la o parte buruienile, atunci și sunetul va avea impactul potrivit în corpul tău. Așa sunetul se va izbi, dacă tu nu cureți acolo, de ziduri. Poți să-ți aprinzi bețișoare câte vrei, să dai cu Paulo Santo, poți să binecuvântezi pe toată lumea, să întorci și al 7-lea obraz. Nu te va ajuta să evoluezi. Nu te va ajuta decât dacă ai stâlpii educației corecte și trebuie să înțelegi că nu tot timpul vei putea face alegerile corecte exprimând love and light. Da? Nu. Pentru că nu trăim în paradis. Mulți dintre noi, cei care suntem mai evoluați, da, avem această aspirație să trăim în să creăm și să trăim paradisul pe pământ. Dar nu suntem în paradisul pe pământ, ci este evident că suntem într-un iad creat de alții, un iad creat de entități, un iad creat de demoni, un iad creat de iluzii, de lucruri care nu ne duc nicăieri. Ne fac să ne rotim în acea rotiță de hamster, ne mai rugăm la nu știu ce Dumnezei, la nu știu ce zei și nu știu, acum faceți cum vreți, da. Iar fiind acolo în rotița ta de hamster, cu gândirea ta pozitivă la nivel conștient, vei, cu bețișoarele tale, cu mantrele cântate la nu știu ce zei de care habar n-ai. La primul test, știi ce ți se va întâmpla? Vei pica în ipocrizie și îl vei pica. Mi s-a întâmplat și mie, s-a întâmplat și altora. Așa că urmează piloanele educaționale, piloanele educației, seria pe care o dăruiesc aici oamenilor. Că dorești să colaborezi cu mine, te rog să-mi scrii pe orice plan, că este vorba de publicitate, că este vorba, orice subiect ai tu de colaborare, eu sunt aici și sunt dispusă să te ascult. Voi face, în curând voi realiza un plan de colaborare. Dacă dorești să colaborezi cu mine, te rog să-mi scrii pe orice plan, că este vorba de publicitate, că este vorba, orice subiect ai tu de colaborare, eu sunt aici și sunt dispusă să te ascult. De ce este important rolul meu în evoluția ta? Pentru că, 1 la mână, am o energie foarte puternică. 2 la mână, am niște daruri. Mi se arată lucruri despre oameni și pot să aduc transformare în viața ta. Dar nu fără ajutorul tău, nu fără munca ta. Pentru că atunci când mă voi retrage, vei pica dacă doar te folosești de energia mea. Ok? Să fie clară chestia asta. Și vei pica în lucruri mult mai grele. Pentru că știi ce n-ai făcut? N-ai făcut alegerea potrivită. Ai vrut să te agăți ca o liană de energia altui om. Ai crezut că, vai, te-a binecuvântat Dumnezeu, că tu ești cel mai șmecher. Uite ce bine arăt. Aha, ce bine mă simt acum. Aha, mă simt mai clar. În realitatea mea se întâmplă lucruri mult mai mișto. Și apoi când am plecat, pum, ai picat. Și s-a întâmplat la mai mulți chestia asta. N-am știut, așa se întâmplă, așa eu doar am observat că se întâmplă ceva, dar nu am înțeles. Dar acum știu. Acum știu de ce se întâmplau lucrurile astea. Pentru că v-ați folosit de energia mea. Așa că va trebui să vă puneți intenția corectă și să nu vă mai agățați de energia mea. În schimb, să oferiți darurile voastre materiale
ca și eu să pot să-mi fac munca mai departe, un like, un share, ok? Că nu e greu. Doar dacă ești un spirit, nu știu cum se zice, cum se numește în engleză, monitoring spirit, știi? Stai și vezi tot ce fac, dar cu ce intenții? Știi? Uită-te la intenții. Ce intenții ai tu de fapt? Ai intenția să evoluezi? Ai intenția doar să furi informații de la mine? Dar ce mai făcut? Ai intenția să mă bârfești pe la spate? Ai grijă! Că sursa primordială a creației vede absolut tot. Iar dacă tu nu oferi ceva la schimb, vei plăti. Oricum. Vei plăti. Iar aici, eu nu ți-am cerut nimic altceva decât să-mi dai un like. Știi? Nu-i greu. Dacă vei vorbi cu mine în particular, voi veni cu un plan de acțiune, te voi asculta, voi veni cu un plan de acțiune, sfaturi, întrebările potrivite, sfaturile potrivite, pentru că nu toată lumea este la fel și nu toată lumea are nevoie de aceleași lucruri. Eu cred în diversitate, dar consider că trebuie să colaborăm ca să putem ajunge undeva. Iar eu îmi doresc foarte mult să continui să practic această meserie și să ajung la realizări foarte mari. Iar dacă am susținerea voastră și susținerea celor cu care am mai colaborat de-a lungul timpului și în alte situații, v-aș mulțumi. Mă ajută foarte mult acum. Pentru fiecare om există un anumit tip de muncă, ok? Și de recomandări, de sugestii, de întrebări. Pentru fiecare persoană. Pentru că, la nivel spiritual, suntem unici. Fizic nu suntem unici. Toți avem 2 mâini, 2 picioare, organele funcționează la fel, mintea la fel. Sunt aceleași procese, ok? Nu se mănă fizic, dar nu contează, că nu tot ceea ce se vede e ceea ce pare. Munca mea, susținerea mea, te va ajuta și în momentul de față deja te ajută prin faptul că tu vizualizezi acest video și capeți această nouă, poate nu cu noi informații, dar o nouă hartă. Pentru unii dintre voi nu sunt informații noi. Nu știu exact câți au parcurs aceeași metodă, aceeași hartă de vindecare, dar eu pot să o recomand pe cea pe care am trăit-o personal și pot să recomand meditațiile sau pot să lucrez pe reprogramarea pozitivă, pot să vă sugerez să lucrăm în semihipnoză, pot să deblochezi lucruri sau să pot să te ajut să-ți deblochezi sau să-ți vezi propriile răni. Dar munca va trebui să o faci tu cu tine. Iar capacitatea mea de lucru, mintea mea puternică, spiritul meu luminos, inima mea plină de compasiune, este aici ca să te ajute. Pentru că nu doar realizările mele pe plan profesional sau material contează pentru mine. Contează și astea, dar nu doar astea contează pentru mine. Ci contează să-mi fac misiunea, rolul meu în această lume. Îți pot ușura munca. Apasă pe clopoțel pentru a primi mai multe informații despre videourile pe care le voi crea, din videourile pe care le voi crea. Dacă ți-a plăcut, dă un like. Asta dacă nu ești vreun invidios care stă pe acolo și doar se uită și nu-l interesează de munca pe care o depun, ok? Fă-și un efort, dă un like, dă un share altor persoane care au nevoie de acest tip de informații sau de o colaborare personală cu mine. Și îți mulțumesc. Îți mulțumesc din tot sufletul că ești aici. Împreună vom face o lume mai bună. Auzim cu bine!